Notă informativă. Notă informativă. La 2 și un sfert, dai cu subsemnatul. Semnează astăzi în nota informativă domnul Geo Bateșaua, președintele Asociației Bateșaua să priceapă iapa. Bună ziua și bine ați venit la Radio București! Bună ziua, vă salut! Am înțeles că reprezentați o comunitate dornică să se deplaseze în orice împrejurare călare și să promoveze acest stil de viață și mai nou ați inițiat o campanie pentru a determina în special tinerii să încalece bicicleta. Despre ce este vorba? Ne-am gândit să atacăm la rădăcină, ca să spun așa. Ne-am gândit să îi învățăm pe cei mici ceea ce nu pot sau nu mai vor cei mari să facă. Bun, respectiv, mă refer la faptul că acum un an, sătui de atâtea mașini și atâta aglomerație și atâta praf în oraș, am început să folosim bicicleta din ce în ce mai greu. Și atunci am început să încercăm să-i convingem pe cei din administrația locală și chiar autoritățile centrale să ne ia în seamă, să includă în strategiile lor și mersul pe bicicletă, nu doar cu mașina. I-am dat numele Veloruția, acelui program de comunicare pe care l-am derulat, să zicem, aproape un an de zile. Veloruția însemnând o revoluție pe două roți, o revoluție a unei deplasări, să zicem, inteligente, nu sărace, cum cred mulți. Care se practică în marile capitale. Exact, o campanie care a fost susținută anul trecut chiar de ambasada Olandei la București, fără să mire pe nimeni. Olandezii chiar au înțeles acum vreo 20 de ani ce beneficii, să zicem, aduce bicicleta în viața societății. Multă lume spune olandezii, da, aici nu e Olanda, aici nu e Germania, dar nu știe nimeni că olandezii de fapt nu s-au născut pe bicicletă. Și au luat decizia respectivă tocmai în urma problemelor pe care traficul și aglomerația urbană le-au generat. În fine, revenim. Campania respectivă se adresa adulților. Ne-am dat seama că adulții acceptă în teorie, dar mai greu în practică să adopte sau să readopte bicicleta ca mijloc de deplasare cotidiană. Acum, ce să zic, nici condițiile nu prea erau create. Condițiile trebuie create, pentru că în mod normal autoritățile locale trebuie să încurajeze oamenii să meargă cu bicicleta, nu să aștepte să apară sute de mii de bicicliști pe străzi și la un moment dat să zică, aoleu, ce de bicicliști sunt pe străzi, trebuie să facem ceva pentru ei. Nu. Trebuie să încurajeze oamenii să renunțe la mașină și să adopte bicicleta. Cei care pot, evident, nu ne referim la cei care intră în ședință, sunt inventariați de șef sau de comandant dacă au gulerul bine apretat și tot așa. Și credeți că a avut efect inițiativa dumneavoastră? Da, categoric, deoarece acum suntem invitați pe la diferite dezbateri publice, suntem invitați la diferite discuții timide, cei drept, cu autoritățile, cu administrația străzilor, cu Biroul de Educație Ecocivică, cu Direcția de Poliție a Municipiului București, cu care chiar urmează să facem un parteneriat, asta că v-am auzit vorbind și de campania pe care o derulează dânsii de identificarea obstacolelor în trafic. Și noi vrem să contribuim la această campanie și să identificăm și noi obstacolele care apar pe pistele de biciclete. Sunt foarte multe. Tocmai vreau să vă întreb ce părere aveți de aceste piste care au fost create în capitală. Multe obstacole în calea biciclistului. Da, deoarece diferitele divizii sau servicii din cadrul primărilor nu comunică. Mai mult decât atât. Am observat uneori nu că nu comunică, dar mai degrabă își pun bețe în roate, ce să-i faci. Așa e. Cei de la RATB refuză să mute refugiile stațiilor un metru mai încolo, astfel încât să nu mai fie ocolite de pista de biciclete. Cei de la compania de electricitate nu anunță că demarează lucrări și taman după ce a fost trasată pista se trezește și ei să sape din nou pe acolo, cu toate că ar fi putut comunica lucrul ăsta. Cei de la compania de telefonie, să zicem, nu își mută un metru mai încolo refugiul pentru postul telefonic public și tot așa, înțelegeți? E adevărat. Multă lume le critică, dar multă lume nu știe că probabil s-a plecat prea devreme cu acel proiect, au fost poate prea entuziaști că gata, o să înființăm piste de biciclete în București și Bucureștiul devine oraș european, dar nu s-au îngrijit din punct de vedere logistic să pună cap la cap toate firmele, autoritățile, serviciile și
direcțiile implicate. Un prim pas totuși a fost făcut. Ce urmează? Păi de data asta în sfârșit am primit o nouă finanțare de la Fundația pentru Parteneriat din Miercurea Ciuc să demarăm un proiect cu țintă către școlari, către liceeni și către studenți. Ei cofinanțează împreună cu cei de la AP Mintuș campania noastră și noi acum vom trece la identificarea unor parteneri în școli, în licee și facultăți. Să încercăm în primul rând să informăm directorii, diriginții de clase, profesorii, cum că ar fi bine să încurajeze pe elevi să vină cu bicicleta. Dar pentru a încuraja ar trebui să le monteze rastele de bicicletă în parcarea școlii sau liceului sau facultății. Nu numai că trebuie să monteze un rastel ca tânărul să-și poată parca bicicleta, dar trebuie să o și păzească. Respectiv acei jandarmi, bodyguards, tot ce există personal de pază la ora actuală și care nu vor să păzească bicicletele pentru că nu intră în consemnul lor la ora actuală, ar trebui să primească în fișa de post de acum înainte și paza bicicletelor parcate. Ori lucrul ăsta trebuie făcut prin comunicare bilaterală cu direcțiunea și ei să accepte că într-adevăr trebuie să facă ei un pas înainte, să încurajeze ei elevii să vină cu bicicleta. Și doi la mână să mergem și pe comunicarea cu elevii sau studenții și să le demonstrăm și lor câte beneficii ar avea dacă ar adopta bicicleta. Ne așteptăm ca tinerii să accepte mai ușor adoptarea bicicletei, urmând ca ulterior poate să îi convingă și ei pe părinți să ia atitudine. Eu vă mulțumesc foarte mult și vă dorim mult succes!